Supă cremă de dovleac, simplă și gustoasă. Într-o tigaie largă se înăbușă în 30 de grame de unt, 2 ocepe mari tăiate grosier, un dovleac de 1,5 kg curățat și tăiat cu bulețe, un cartof și 2-3 morcovi tăiați rondele. Se gătește cu capac la foc mic, amestecând din când în când până se înmoaie toate legumele. O să dureze 20-30 de minute. Între timp, punem la fiert și 2 litri de apă. Când legumele sunt gata, le răsturnăm în apa care clocotește și lăsăm să fiarbă 10-15 minute, parțial acoperit. Pentru a fi sigură că nu iese supa foarte moale, eu pun deoparte 2-3 polonice înainte de a o pasa. Se poate pasa cu blenderul de mână, la robot sau scurgeți toată zeama, faceți piure din legume și amestecați înapoi cu zeamă. Se pasează puțin, se adaugă condimentele și se pasează din nou. Fiecare supă cremă are condimente specifice. Pentru supa de dovleac sunt nucșoara și turmericul. Deci, eu adaug o treime de linguriță de nucșoară, o jumătate de linguriță de turmeric și o linguriță de sare. Bineînțeles că gusturile diferă, așa că vă puteți juca cu condimentele după bunul plac. După ce este pasată, supa se pune înapoi pe foc doar până dă în clocot. Se servește cu crutoane cu usturoi și semințe de dovleac prăjite. Și opțional fulgi de chili sau smântână. Spuneți-mi în comentarii ce alte rețete de supă cremă vreți să fac. Vă mulțumesc și vă aștept data viitoare. Gătiți cu drag!